Nicolas, hai să ștergem mânuțele, mami, și te rog, nu mai băga mâna în noroiul ăla, mămico. Ți-am dat acasă când am plecat cu unde șeia, cu ulei de cocos, cu cremuță, cu dezinfectant. Te rog, mama, ești încă fragil, nu ai voie să faci așa ceva. Treci încoace, te rog frumos, altfel mergem acasă. Vă mai dați în legănușul ăsta din dreapta? Lui Nico îi place mai mult în acela. Dacă se poate să vă mutați în ăsta, hai, vă rog eu frumos, că noi venim de mult în parcul ăsta. E parcul nostru și pe el aici l-am crescut. Poftim că te-am adus în parc. Mă, nu mai plânge că-ți dau 2 peste bot. Te duc acasă. David, te duc acasă. Te rog frumos, fii cu minte că să uită lumea asta la mine. Jucărie nu-ți mai cumpăr și nici dulce nu mai mănânci. Hai acasă. În momentul ăsta te ridici și mergem acasă. Nu, fată, deci ascultă-mă, în sezonul ăsta moare el și rămâne cu ăla la altul. Mamă, deci ce suspans. Că sunt un copil? Fata, ăla e al meu? David, al tău nu era în albastru îmbrăcat? Că așa nu era la fel. Oh, ăla, că s-a murdărit și cât de julit e. Mai bine fac dracu altul.